Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună pentru săptămâna, o săptămână la cumpăna dintre ani. Pentru perioada 29 decembrie 2025 până pe 4 ianuarie 2026. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, aș vrea să vă fac așa un mic rezumat, cum am făcut și la celelalte zodii, un rezumat așa general pentru cum va fi din punct de vedere astrologic finalul anului 2025 și în același timp așa un pic primele 3 luni și în general prima jumătate a lui 2026, cum am mai spus, mici spicuiri așa, mici lucruri pe care desigur le voi aprofunda în următoarele lecturi. Dragilor, finalul anului 2025 pentru voi e un final cu destul de multă agitație, mai ales la nivel mental și social. Finalul acestui an este destul de dinamic. Pot apărea posibile schimbări sau chiar planuri noi. Ai nevoie de un pic de organizare. Da? Aș spune că unii chiar puteți avea relații destul de interesante, dar un pic imprevizibile. Comunicarea pentru voi în acest final de 2025 este foarte esențială, dar nu uitați că stresul, oboseala îți vor cere să ieși, să-ți iei un timp liber, să te relaxezi și lucrul ăsta va conta foarte mult pentru voi. Primele 3 luni, ca să zic așa, ianuarie va fi o lună destul de moderată, aș spune. E adevărat, pot veni șanse, oportunități, dar care trebuie cântărite foarte bine, da, și analizate foarte atent. Ianuarie, de asemenea, poate veni cu o dorință foarte mare, o curiozitate foarte mare de a învăța ceva nou, poate ai o comunicare foarte, foarte activă. În schimb, februarie este un pic mai tensionat, da? Pot apărea schimbări, emoții puternice sau chiar provocatoare, iar din cauza supraîncărcării, mai mult aș spune poate din cauza carierei profesionale, din cauza jobului, e posibil să apară anumite tensiuni. De ce? Pentru că te vei supraîncărca, vei fi foarte selectiv cu anumite proiecte și te vei supraîncărca așa că se cere un pic de echilibru, ca să zic așa. Martie, desigur, îți mai revii, da? Cumva februarie e așa un pic lună de foc. Pentru voi, în martie, vei avea parte de interacțiuni sociale și de șanse profesionale destul de bune, care vor ajunge la tine într-un mod foarte spontan, dar și avantajos. Referitor la prima jumătate a anului 2026, sunteți foarte curioși, aveți o comunicare intensă, iar ideile vă vin așa, ca pe bandă. În ce privește cariera voastră profesională, aveți parte de noi proiecte, dar, desigur, trebuie să acordați atenție la termene și la detalii. Se pare că activitatea voastră, în general, cel puțin pentru cei care va rezona acest lucru, va avea de văzut cu internetul în mare parte, în primele 6 luni. Dacă vorbim de partea asta sentimentală,
Trebuie să vă spun că în prima jumătate a lui 2026 pot apărea schimbări în relație. Cum de asemenea pot apărea întâlniri interesante și chiar flirturi cu persoane. Da? Și acum haideți să trecem și la cărțile noastre să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în această săptămână de la cumpăna dintre ani, în perioada 29 decembrie 2025 până pe 4 ianuarie. Sunteți un pic blocați. Ce este cu voi? Un pic încurcați. Ceva vă încurcă sau ceva nu vă place. Haideți să vedem. Bun. Da. Și uite ce e. Ceva tensiuni, nu știu, cu familia, cu... Vedem imediat. Bun. Bun. Da. E într-adevăr, se vede și am văzut și din punct de vedere astrologic, am văzut că există un pic de agitație mentală aici. Se pare că situația actuală, cel puțin a unora dintre voi cei care veți rezona cu acest mesaj, este una destul de tensionată. Ori cu anumiți membri din familie, ori că aveți voi un conflict în care atât voi cât și poate cealaltă persoană își urmează cumva interesul. E posibil ca unii dintre voi să stați împreună, da, cumva sub același acoperiș cu anumite persoane și atunci, desigur, apar neînțelegeri, apar discuții, apare un conflict, poate cu persoane diferite. De ce? Pentru că au un mod de gândire diferit. Sau poate chiar unii dintre voi aveți un conflict cu voi înși vă. Ceva nu vă convine. Sau poate considerați că ați greșit undeva. Bine ar fi, unii dintre voi, nu știu, dacă vorbim de muncă, puteți fi cumva într-o competiție pentru un anumit post. Și vă enervează că alți candidați sau candidate nu joacă tocmai corect. Eu trebuie să vă spun că dacă vorbim de acest lucru, dacă tu ai ceea ce îți trebuie, sunt mari șanse ca acest job să-ți aparțină. Dar cu această condiție. Dacă nu, putem vorbi, nu știu, să fiți într-o situație în care bănuții sunt cam la limită. Și cu părere de rău o spun, dacă veți rezona cu această informație, dacă vorbim de bani, se pare că sunteți într-o situație în care nu prea puteți plăti tot. Așa că ar fi bine în această perioadă, totuși, eu știu că ar trebui făcute anumite cumpărături sau, mă rog, cheltuielile așa cum ne-am obișnuit cu toții în sărbătorile de iarnă. Dar totuși se cere un pic de precauție. De asemenea, dacă vorbim de relațiile sentimentale, e posibil să aveți conflicte, dar nu neapărat din cauza voastră ca și pereche, ci din cauza altor persoane. Așa că încercați pe cât puteți să vă păstrați calmul, în așa fel încât oricum să știți că această stare conflictuală, indiferent de care situație vorbim, din cele care vi le-am enumerat deja, va aduce o schimbare, să știți, o schimbare importantă. Cei singurei, aș spune că sunteți interesați de o persoană care are mai mulți pretendenți sau pretendente. Sau e posibil ca cineva să se lupte pentru voi, să vă câștige, da? Să ducă niște lupte aprige. Ce provocări ați avut, dragilor, de-a lungul lui 2025? Avem un cavaler de monede. Provocarea voastră poate a stat vis-a-vis de o energie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, o energie care, eu aș spune că, lăsând la o parte faptul că poate nu s-a mișcat atât de rapid cum v-ați fi dorit voi, această energie totuși cumva
a avut un comportament destul de responsabil și trebuie să vă spun că această energie, într-un fel sau altul, este orientată către viitorul vostru. Este cineva care nu se lasă. Mă nu știu dacă ține de mai mult de partea asta sentimentală, m-aș gândi eu. Pentru că este cineva care chiar vrea să se țină de cuvânt. Chiar vrea să onoreze un anumit compromis, o anumită promisiune și cumva, chiar dacă e cineva sau lucrurile cu această energie curg destul de lent, destul de greoi și poate nu e tocmai pe placul vostru, dar să știți că nu va renunța. De asemenea, dacă unii dintre voi aveți un ascendent în vreo zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, provocarea voastră pentru 2025 a fost aceea de a fi un pic mai meticuloși, de a avea mai multă răbdare, de a avea un comportament mult mai responsabil, de a fi poate mult mai perfecționiști, de a trata acele situații importante cu mai multă responsabilitate. Și în general aș spune că provocarea pe care voi ați avut-o în acest an 2025 a fost aceea de a vă ține de cuvânt, de a vă ține anumite promisiuni, de a ține de un anumit compromis pe care voi l-ați putut face, un compromis important de-a lungul lui 2025. Ce ați învățat? Ei, și avem un 4 de cupe. Ce ați învățat de-a lungul lui 2025? Ați învățat că de multe ori să ai o atitudine de defensă nu e tocmai înțelept. De ce? Pentru că în momentul în care ești într-o permanentă defensivă, îi alungi pe alții care ar putea să te ajute, alungi poate noi șanse de a avansa, de a te dezvolta. De asemenea, ai învățat că trebuie să alegi, să vezi șansele și să vezi exact care sunt importante și care nu. De asemenea, dacă vorbim de bani, poate că ați învățat că nu toate oportunitățile de a face bani sunt și bune și că, de asemenea, trebuie să fii mai atentă. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, poate ați învățat că în relație, cel puțin și în dragoste în general, nimic nu este sigur sau trebuie în permanență hrănită acea relație. Să nu gândești că totul este sigur în relație și gata, nu mai trebuie să fac nimic, că ia uite, îl am pe Cutărescu sau pe Cutăreasca și asta este. Pentru că nu este bine, trebuie hrănită, din când în când trebuie hrănită și eu o spun pentru că am niște ani mulți la activ pe partea asta și asta este viața, trebuie să o hrănești, chiar dacă iubirea există, dar la un moment dat apare rutina. De asemenea, ați mai învățat că trebuie să fiți atenți, nu doar poate la propriile necesități, da? Și că trebuie să țineți cont și de ce își dorește celălalt. Iar cei singurei, de multe ori trebuie să gândiți mult mai profund și să, înainte de a începe o relație, să vă eliberați deja de relația din trecut sau de persoana din trecut, înainte de a începe o nouă relație. Asta e lecția cu care voi ați plecat din 2025, cel puțin ce îmi transmit mie cărțile. Ce trebuie să lași în urmă, dragilor? Paradoxal avem moderația. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva, dar trebuie să lăsați în urmă, este foarte interesant, faptul că de multe ori ați avut un anumit autocontrol. Sau poate că
ați încerca să vă dominați acele instincte emoționale. Cumva, probabil că ar trebui să lăsați în urmă. Știți cum e, că și moderația asta e bună, dar dacă trece de un anumit nivel, ca toate celelalte, devine nocivă. Știu că mulți dintre voi o să ziceți, Doamnă, cum? Adică cum, dacă eu sunt temperat și îmi păstrez, sunt moderat în tot ceea ce fac, nu e bine? Este super bine. Dar faptul că această carte se află totuși pe o poziție destul de negativă, pentru că ceva trebuie să lași în urmă, înseamnă că aici s-a produs un dezechilibru. Ce înseamnă asta? Înseamnă că cumva ori v-ați asociat cu cine nu trebuia, tocmai dintr-o dorință de a nu intra în conflict, de o dorință în a te adapta și e posibil ca unii dintre voi, nu știu, să fi dat sfaturi bune la alții, dar să nu le puneți în aplicare pentru voi. Iar acest lucru este recomandat să nu-l mai faceți. De asemenea, poate că atunci când mai prindeți și voi niște câștiguri de bănuți, care nu sunt neapărat foarte mari, să încercați să poate să fiți mai ordonați în momentele alea, să nu vă apucați să dați așa, să fiți dezechilibrați, să dați cu ei în stânga și în dreapta. Poate că atunci când într-adevăr simțiți nevoia în relațiile voastre să fiți împreună cu persoana dragă, să petreceți, nu știu, anumite momente agreabile, să o și faceți. Pentru că știți cum e, că în doi problemele se înfruntă altfel, și mai ales problemele zilnice. Iar cei singurei probabil că n-ar trebui să mai este un lucru interesant. Este bine să ne acceptăm așa cum suntem, să ne recunoaștem atât calitățile cât și defectele, dar asta o facem pentru simplu motiv ca noi să știm de fapt unde putem să aducem îmbunătățiri. Și dacă avem, de exemplu, pe partea asta a defectelor, să încercăm cumva cât se poate să diminuăm defectele și să ridicăm calitățile. Da? Și cumva poate că voi sau unii dintre voi ar trebui să lăsați în urmă această idee că nu trebuie să îmbunătățești nimic la tine, că e bine așa cum ești, pentru că totuși există îmbunătățiri pe care le poți aduce propriului tău caracter sau propriului tău fel de a fi sau propriului tău mod de a gândi. Ce vine noul an? Noul an, dragii mei, vine cu o schimbare. O schimbare importantă. Vine cu agitație și o schimbare tare bruscă. Dar o schimbare bruscă care va aduce o revelație bruscă. E posibil ca o anumită situație care nu mai rezistă mult și care vrei nu vrei se va schimba. Sau vrei nu vrei, va trebui să o gândești foarte serios, să renunți la ce nu-ți mai folosește. Unii dintre voi chiar pot trece printr-o experiență cu foarte mare impact, care e posibil să te ia și prin surprindere, că așa vine turnul. Nu știu, poate unii dintre voi, chiar încă de la începutul lui 2026, să treacă poate printr-un divorț, printr-o pierdere de job, posibil. Da, adică se cere destul de multă precauție încă de la începutul, sau mai bine zis încă din primul trimestru. Și am văzut bine că în februarie la voi
nu este tocmai bine aspectat, da? Pentru că vă poate apărea anumite tensiuni, da? Pe anumite proiecte, pe anumite ramuri ale vieții, așa că se cere totuși un pic de precauție. Acum, eu trebuie să vă spun că la nivel mental, intuiesc că la nivel mental veți avea ceva probleme. Încercați pe cât posibil să nu vă supra-solicitați. Pentru că, într-adevăr, februarie vine cu posibile tensiuni din cauza tocmai asupra încărcării, da, la nivel mental. Care este sfatul cărților? Un 6 de spade și ne spune așa că indiferent de situație, indiferent că tranziția nu va fi una, să zicem, chiar așa de ușoară, dar vei vrea, nu vei vrea, vei lăsa ceva în urmă, iar schimbarea va veni în viața ta, o schimbare care va cere timp, un timp de, sigur, de acomodare. Și aș mai spune că cumva, nu știu, veți căuta ceva mai bun. Nu știu, poate că o călătorie pe care o veți face ori în urma unei separări de ceva sau de cineva, sau în urma unei tristeți destul de profunde. Așa că sfatul cărților este acela de a nu, chiar dacă tranziția va fi dură, să nu te lași. Să nu te lași și pentru că, știți cum e, după orice furtună va ieși un soare. Haideți să vedem ce mesaj divin am pentru voi, dragilor. Ce frumos, avem porumbelul. Avem porumbelul. Ce ne spune porumbelul? Ia să vedem. Simte și urmează acel sens adânc al păcii care te va umple în acest moment. Aceasta este cumva calitatea divină. Asta te face să simți cumva acea liniște, acea pace care poate să-ți liniștească, așa cum bine am văzut, să te liniștească atât din punct de vedere mental cât și spiritual. Da? Așa că încearcă să-ți regăși, să ieși acea pace interioară, nu știu, prin ceea ce îți place ție să faci cel mai mult. În momentele în care te simți supraîncărcat, supraîncărcată, încearcă să faci ceea ce tu știi că te calmează, ceea ce tu știi că se aduce acea liniște interioară. Uite, eu am momente, de exemplu, mie îmi place foarte, foarte mult muzica asta, cum îi spune, Doamne, chill out, sau muzica ambientală, sau, uite, am momente când îl ascult pe Mozart, iar, uite, sau Vivaldi. Toți îl știm pe Vivaldi și anotimpurile. Cu toate că aici, dacă stau să mă gândesc, nu știu de ce mie îmi place iarna, care e destul de agitată, dar pe mine mă relaxează. Am dat un exemplu, nu știu, voi puteți să faceți ceea ce vă place vouă să faceți cel mai mult. Da? În așa fel încât să vă relaxați. Haideți să vedem și ce mesaj inspirațional am pentru voi, dragilor din Gemeni, în această perioadă de trecere între ani. Hopa, ia să vedem. Și avem liliacul. Ce îmi place liliacul, ce frumos miroase. Și a spune așa: primele emoții ale iubirii. Iubirea este magicianul care împinge omul în afara propriei pălării. A spus-o Ben, cred că Hecht. Nu știu, acum mă scuzați dacă nu pronunț. Probabil că este un gânditor, poate chiar un filozof. Dar este interesant ce spune, pentru că, într-adevăr, când iubim și suntem și iubiți, da, dacă ne mai și corespunde iubirea, pur și simplu, este acea magie care împinge omul să iasă din
zona lui de confort și să facă lucruri pe care alminter poate nu le-ar face. Așa că e posibil și la voi să se întâmple acest lucru. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această săptămână specială de trecerea între ani. În cazul în care nu reușesc să public sau să mai fac lecturile care mi le-am propus, eu vă doresc de pe acum un la mulți ani. Vă doresc o trecere între ani liniștită, plină de distracție, plină de voie bună, plină de lucruri frumoase, să petreceți frumos, să fiți alături de cine vă este drag, să intrați în noul an 2026 cu o energie super bună, super pozitivă și cu mult optimism. Până data viitoare, când ne vom revedea, eu vă doresc tot binele din lume. Vă doresc să aveți acea energie pozitivă, să aveți acea căldură sufletească și fie ca 2026 să fie blând, să fie blând cu voi și să vă aducă numai bucurii și realizări. Așa că până data viitoare, desigur și în 2026, să fiți iubiți, dragii mei!